Trebuie să învăț să ajung ca și la pompier, trebuie să învăț. Acolo trebuie făcut sport, să fii slab, să fii puternic. Acolo trebuie să iei masca, hainele și te bagi în pompierul roșu și te duci. Numai eu știu ce am tras în viața asta. Uneori bătrânelul și bunicul zicea că deci nu se simte bine și acum am încercat, după ce am terminat cursul, să înțeleg, dar de ce nu? Să vedem care sunt motivele, care sunt cauzele. Văd angajații cum se comportă, sunt mult mai implicați, sunt mult mai motivați să lucreze. A fost visul meu de a lucra, de a învăța să lucrez cu oamenii. Mă angajez în fața lui Dumnezeu să duc o viață integră și să-mi îndeplinesc cu credință îndatoririle profesiei mele. Acest curs a fost făcut posibil printr-o muncă nevăzută a multor oameni, care și cei din organizația mea, astfel încât banii europeni care ar putea să vină și să schimbe România, să ajungă să picure cum necum în mai multe locuri ale țării. Cazul acestui oraș. Făcând în cadrul unei organizații voluntariat, am primit un e-mail de la Centras. Dacă dorim să participăm și să organizăm un curs de îngrijitori, copii bolnavi la domiciliu, îngrijitor, copii lucrător social, pedagog social. Și am spus, asta este. Aici este oportunitatea de care trebuie să mă agăț cu toate forțele mele și să aduc la Zalău acest curs. În momentul în care am aflat că începe cursul, m-am luat după ceea ce am simțit pe moment, primul impuls. Am simțit că trebuie să-l fac. Și în momentul ăla m-am gândit, este un început și pentru țara noastră. M-a ajutat foarte mult cursul ăsta. E o diferență mare între să fii calificat și să nu fii calificat. Te simți așa de util și folositor și atunci ai o satisfacție foarte mare. Întotdeauna ne așteptau, poate că vi se pare că repetăm aceleași cuvinte, dar se vedea pe ochii lor și pe zâmbet și ne așteptau. Sunt interesanți și le place și veneau cu drag și erau așteptați cu drag de pacienții de la centrul de îngrijiri. La centrul ăsta de bătrâni m-am atașat nu de o persoană sau de toți mi-au fost dragi și mă simțeam așa de bine să văd că i-am ajutat cu ceva, că l-am ajutat să facă câțiva pași într-o zi. Dacă noi nu eram acolo, ei stăteau în pat non-stop. Ajutăm oamenii într-un fel sau altul. Sigur că fiecare cum ne pricepe mai bine. Eu vorbesc din proprie experiență. Am ajutat în diferite feluri, dar una e să faci totul organizat, să înveți, așa e corect. Am avut ocazii nenumărate să fiu chemate la cunoștință prieteni care aveau prieteni și care aveau la domiciliu pacient în diferite afecțiuni, imobilizat la pat și care era pur și simplu atât. Imobilizat la pat și gata. Și toată lumea aștepta să se termine odată, pentru că nu știau ce să facă cu ei. E groaznic sfârșitul acesta de viață. Și de fapt este incultură, lipsă de educație și lipsă de demnitate. Haideți să acordăm pacienților demnitatea pe care o merită. Noi credem foarte tare că democrația poate fi întărită numai printr-un popor educat, instruit, un popor care are acces la niște resurse. Ceea ce până la urmă asta am făcut prin acest proiect.
Oamenii au avut ocazia să aibă o altă viziune asupra muncii sociale, da? Să iasă un pic din tiparul pe care îl fac ei și să vadă că se poate face altfel și pot să gândească și altfel. Aici am învățat totuși cum să lucrează cu copii sau cum să comportă cu copii sau dacă copilul comportă un fel cum trebuie să reacționeze. O relație mai bună cu cine lucrez, cu copiii sau, mă rog, am așa, și pe undeva să reușesc să intru mai bine în ceea ce se numește sufletul lor. Da. Tu vrei să te faci pompier pentru că îți place să stingi focul sau pentru că te gândești că o să salvezi oameni? Că și salvez oamenii și eu să sting focul. Dar ce îți place mai mult? Să mă duc cu mașina de pompier. Eu cred că dacă nu exista tot postdru ăsta, erau foarte multe persoane în viața cărora nu era nicio schimbare. Da? Și nu neapărat că acum sunt enorm de multe schimbări, dar au avut ocazia să afle despre schimbări, să afle despre posibilități. Poate toată lumea crede că a îngriji un copil e o chestie care, nu știu, ține de un talent nativ extraordinar de a avea grijă de copii. Nu este chiar așa, pentru că, nu știu, la cursurile acestea, de exemplu, se învață și elemente de puericultură și poate că sunt femei care n-au știut niciodată că unui bebeluș până la 2 ani nu trebuie să-i dai să mănânce miere. Oamenii ocupați nu petrec foarte mult timp cu copilul lor și atunci îngrijitorul copii trebuie să-l învețe pe copilul respectiv și lucrurile de bază, cei 7 ani de acasă. Când am observat așa copilul că făcea prostii, atunci mămica a început să strige cu el și am zis că strigând și a ajuns la faza că dacă strigă, copilul are doar 1 an și jumătate și pur și simplu râde de maică-sa când vede că strigă cu el. Și am zis că cu asta nu o să înaintezi. Și vorbește frumos cu copilul și explică-i că atunci o să ajungi mai departe. În același timp, trebuie să știe și partea teoretică și practică în momentul în care copilul face febră. Părinții sunt plecați, să știe să-i acorde ajutorul de bază. Partea practică s-a desfășurat la Spitalul Județean din Satul Mare, sus la pediatrie. Acolo mergeam, ne arătau cum trebuie, de exemplu, dacă erau copii mici, mai schimbam scutece, mai ajutam infirmierele sau asistentele, ne spuneau că ce să facem acolo cu copii și deci mie partea asta mi-a plăcut foarte mult. Am avut cursanți din zona copiilor cu dizabilități, din zona... Au fost și angajații ai Asociației Down, au fost angajații ai Asociației pentru Handicapații Fizic din Satul Mare și ei spun că au învățat multe. Am pus accentul pe practică mai mult, pe ce înseamnă să lucrezi cu bolnavul, să fii atent la necesitățile bolnavului, să prinzi anumite semne care vin din direcția lor ca să le poți după aia valorifica și să le poți ameliora calitatea vieții. Beneficiile la care ne-am gândit pentru grupul țintă, exact acestea au fost. Să identificăm calificări care să ajute oameni care lucrează, nu știu, în mediul privat, în speță în ONG-uri și care desfășoară activități în favoarea copilului, tânărului, familiei, să desfășoare aceste activități într-un mod standardizat, într-un mod care să-l facă conștient de importanța muncii lui.
Am mai urcat o treaptă, da. Și fiecare, da, și profesional, și fiecare treaptă urcată, atunci ajungi undeva în vârf, unde e mai bine. E mai bine, da. Ne-am propus 300 de cursanți din care majoritatea să absolve. Avem 380 de absolvenți. Am depășit semnificativ promisiunea inițială. Pentru îngrijirea bătrânilor, noi am început cu o singură persoană care a avut calificare și persoana respectivă a lucrat tot aici, în clădirea asta, când era centru de copii. Eu am făcut 16 ani servici cu copii, că aici au fost copii de TBC. Și una e să lucrez cu copii și una e să lucrez cu vârstnici. Centrul este nou, deci a fost înființat de anul trecut. Deci a venit exact ca o mănușă cursul de pregătire și, mă rog, încadrarea lor. Prima dată la prima baia mea, două fete nu putut să mă scoată din cadă după ce a terminat de spălat, așa, și o chema și administratorul. Am învățat cum să, în primul rând, cum să ne comportăm cu bătrânii, am învățat cum să le facem baie, cum să îi schimbăm, cum să îi spălăm, cum să... tot ce ar trebui pentru un bătrân. Este foarte important să ai o deschidere pentru acest lucru, pentru că e foarte greu, vorbim sau învățăm teorie, dar când ne ajungem la practică și schimbăm un Pampers sau facem o igienă personală, dacă nu vrei să faci treaba asta, nu vei fi în stare să faci. Deci vei ieși din cameră, din curs, deci trebuie să ai o predispoziție, să spunem așa, sufletească și pentru așa ceva. A fost mai greu pornirea, știți cum e? Când te pornești la un lucru. De exemplu și acasă, mai spun astăzi fac asta, dar nu fac asta, las pe mâine. Știți cât e de greu când îl lasă. Dar când te pornești, trebuie să faci. Chiar angajatul este mai responsabil prin faptul că știe care o calificare. Toți sunt buni, ascultători, buni, cu serviciile care le fac. Eu, toate fetele, toți care sunt aici, sunt cel mai mulțumit de ei. Mediul și în același timp relațiile care le avem cu dânsii au schimbat foarte multe lucruri în viața lor. Și dacă deja ați avut exemplu domnului general, se poate spune că oamenii pot trăi și altfel, la o anume vârstă a treia. De exemplu, au fost cursurile cum să comunicăm cu bătrânii. Și acolo erau câteva reguli, cum trebuie să-l abordezi, la ce înălțime trebuie să stai în momentul conversației cu bătrânul. Totdeauna când vorbești, lucruri așa mai mărunte care vreau să le amintesc. În momentul în care vorbești cu bătrânul, trebuie să te uiți în ochii lui. De ce? Pentru că comunicarea implică în același timp o interferență. Cu cât ești mai atent, cu cât ești la nivelul lui, el va avea deschiderea sufletească mult mai mare decât atunci când eventual stai în picioare sau te uiți în altă parte și vorbești cu cineva. Am receptat 3 tipuri de atitudini care mi-au plăcut foarte mult. Emoția și bucuria dobândirii unor competențe noi, condiții foarte bune la nivelul beneficiarului final, plăcerea de a colabora și solidaritatea la nivelul partenerilor, fie că erau organizații neguvernamentale, fie că erau traineri, instructori pe care noi nu îi tratăm ca pe simpli angajați, ci ca parteneri în realizarea misiunii noastre, și satisfacția reușitei, pe care au împărtășit-o cu toții și toți împreună au împărtășit-o cu noi atunci când ne-am întâlnit. Am vrut să aducem acest curs ca să putem și noi să calificăm mai multe persoane, să avem să spunem, dacă deschidem, vrem să deschidem un spital, un azil, așa, să avem persoanele calificate.
Să știți că în străinătate se caută astfel de personal. La noi nu, angajăm la bătrâni sau la personal necalificat. Căutăm câte o mătușică, câte o bunicuță care nu știi și cum să-l ridici din pat, vorba Doamnei, și cum să-i administrezi tratamentul, și cum să-i schimbi punga, și cum să-i schimbi. Necesită. Deci sunt lucruri care îți par foarte ușoare la prima vedere, dar nu sunt chiar așa de ușoare. Cred că au învățat multe lucruri noi din punctul ăsta de vedere. De câte ori trebuie să se spele, de exemplu, pe mână, că înainte de a pune mâna pe adult, după ce îi face toaleta, înainte de a pune mănușa, după ce scoate mănușa. Sunt niște noțiuni pe care sunt total diferite de ce știam noi din practica de zi cu zi, cu ce mai nou. Deci când spune sterilizarea, toate pentru noi născuți la biberoanelor, toate ale. Ei, pe vremea noastră nu era așa ceva. Acum e cu tot o tehnică modernă, e ceva mai... Nu, asta e părerea noastră. Evoluția lor a fost la unii chiar destul de bună, nu pot zic chiar spectaculoasă. Și erau foarte adică faptul că erau interesați. Și la copil erau multe doamne care au fost mame, care au crescut copii, care au nepoți, poate unele din ele, știți? Și chiar au multe lucruri nu le știau. Le-am învățat acum cu noi. Doamnele doctori ne-au explicat mult mai detaliat cum se procedează, cum începe alimentația, cum trebuie schimbați, cum trebuie tratamentul dat și toate astea. Sunt atâtea familii cu copii care nu au bunici, care lucrează și care ar avea nevoie de un babysitter sau de un... uitați, cum am avut și eu nevoie când tatăl meu era bolnav și m-am apelat la neamuri. Acum, sincer vorbind, eu am un copil mic, da? Și mi-am dorit să angajez o bonă. Apropo de speța, cred că ar fi mult mai simplu dacă ar exista persoane exact formate pe partea asta, care știi sigur că au o diplomă la mână și ai siguranța că are grijă de copilul tău așa cum trebuie. Cu acest grup care l-ați văzut dumneavoastră și chiar poate așa suntem foarte uniți, foarte așa am putea să mergem mai departe și să dezvoltăm și noi ceva, putem să facem și noi la un azil de bătrâni, un spital, să facem ceva pentru județul nostru. Categoriile de organizații participante în proiect sunt, pe de o parte, organizații partenere. Avem 4 organizații cu care am lucrat în proiect și care au gestionat cursurile la nivel local, în regim de voluntariat, și organizații beneficiare, ai căror angajați au participat la cursuri. Și sunt organizații care au avut la cursuri 17 angajați, 11 angajați, deci un număr mare. Și în ONG-uri piața muncii este dinamică. Oameni pleacă, oameni vin, e nevoie de reconfirmarea competențelor pentru unii, de dobândirea competențelor pentru alții, de dobândirea atestatelor pentru cei care lucrează în sistem chiar de mai multă vreme și care nu le-au obținut la un nivel oficial, spune diploma acreditate CNFPA. E o reflectare a procesului de învățare continuă, proces asumat în România și susținut prin aceste fonduri structurale. S-au făcut niște cursuri care altfel nu s-ar fi făcut. Pentru că lucrez în formare profesională în social de multă vreme și dacă propui un curs cu bani, toată lumea îți spune nu avem bani să facem un curs. Dacă le spui eu un curs de 5 milioane, e prea mult. Dacă le spui eu un curs de 2 milioane, este prea mult. Noi avem 5, 6, 7 milioane pe lună, nu avem cum să luăm de la gura familiei 2 milioane pentru cursul meu. Și atunci s-a făcut mult, că ăsta n-a fost un curs nici de 2, nici de 5 milioane pe lună. A fost un curs scump și bine făcut. Da. Pastă pe periuț. Și punioc. Că el se bălăcește acolo la apă muce, așa pe mânică, dacă se poate. Da, eu zic că merită plătit. Nu știu cât costă așa un curs, să vă spun dacă mi-l pot permite sau nu. 3.000 de euro o săptămână pe piața liberă. Asta e un curs
corect și frumos făcut. Pentru noi este un mare ajutor dacă obținem cursuri sau orice fără bani. Pentru că și noi finanțările încercăm să le strângem cu mare greutate pentru proiecte. Spre surpriza mea au participat oameni formați. Au participat în principal oameni care veniseră și aveau ani de zile de pregătire în domeniul lor. Au participat psihologi, au participat educatori, au participat oameni care lucrau în social, dar nu aveau această calificare specifică. Am învățat lucruri noi, care noi încă nu ne-am lovit vreodată de lucrul acesta, lucrurile acelea, temele care le-am făcut acolo. Mie una mi s-a necat o fată și chiar nu știam, dar de când la curs, de când ni s-a cu primul ajutor, acum știu ce să-i fac în caz de mai mi se necă. Deci ce mi-a plăcut cel mai mult, tot ce ține de cunoaștere personală. Deci asta m-a încântat. La noi comunicarea este, nu are sensul ei normal și cum ar veni sunt separate. Când te ocupi de un om, nu e ca și cum te-ai ocupat de un om, ci vorbești cu el, îi dai, îi faci, îi pui, punct. Aș vrea ca lucrătorii sociali să vadă treaba asta, că celălalt este el așa cum e, cu bune cu rele, iar lucrătorul social asta poate face, să-l ajute să devină, să-l ajute să se mențină pe linia de plutire sau să-l ajute să-și împlinească visurile. Asta e diferența între a acorda îngrijiri sau a te relaționa cu celălalt ca și cu un om, cu plusurile, cu minusurile lui și cu viitorul către care el se îndreaptă sau îl poate atinge. Noi am avut și niște teme, fiecare să luăm un beneficiar și să-l facem în așa fel încât să-l ducă la situația să fim ca și noi, ca ne punem noi în pielea beneficiarului acela. Și ne-a explicat foarte mult cum să lucrăm cu acel copil, cum să-l facem să ajungă în situația mai bună față de cum a fost el înainte. Mama, dar mi-e sete, mama, dar mi-e sete. Stai jos și mănâncă, după aceea bei. Ce vrei să-ți dau? Ceai. Da, ceai. Ia ceaiul și îl bea. Da? Da, mai vreau. Aoleu, ce Băiatul copil, ăsta, da, băiatul ăsta e copil. Deci bea foarte mult apă de zile și asta își face chiar. De-aia am spus, 4 ani și face mai. Te-ai săturat? Gata? Faptul că am făcut teme legate de comunicare, teme legate de relaționarea cu ceilalți, de jocurile pe care le jucăm acasă și în societate, eu zic că i-a ajutat mult să-și amelioreze relația sau să își privească relațiile cu cei ai familiei din alt punct de vedere. Fiecare copil în parte, zice mamă, persoanei cu care lucrează fiecare zi. Și ne-am considerat ca o familie și am încercat să-i facem să fim ca și în familie acasă la ei, iubiți, apreciați și adică lăudați, să fie lăudați să știe absolut tot ce se întâmplă într-o familie. Văd angajații cum se comportă, sunt mult mai implicați, sunt mult mai motivați să lucreze. M-am plâns odată și am spus că mă îngrozește bătrânețea. Nu știu ce am să fac la bătrânețe. Și ea a râs așa și a spus: fă acum cât mai poți, pregătește oameni care să aibă grijă de bătrâni când vei fi tu la pensie.